Centrul Național de Supraveghere și Control al Bolilor Transmisibile anunță alte 12 cazuri de deces din cauza infecțiilor respiratorii acute severe, 10 dintre acestea fiind confirmate cu virusul gripal AH1 în perioada 8-14 februarie. În total, până acum, 21 de oameni și-au pierdut viața din cauza gripei. Majoritatea au avut condiții medicale preexistente. Sunt în continuare focare locale de gripă în București și doar cazuri sporadice în alte județe. În săptămâna 8-14 februarie s-au înregistrat la nivel național 319 cazuri de gripă, 43 cazuri de infecții respiratorii acute severe, cu 8 mai multe față de săptămâna precedentă. Cele mai multe decese au fost înregistrate în București, 10, județul Argeș, 5, 2 au fost în județul Cluj și câte unul în Hunedoara, Sibiu, Teleorman și Vâlcea.